independent de 18 ani. Neutru. Prin Constituție din 94 suntem stat declarat neutru. Tot de 18 ani avem armată națională, dar în care, spre deosebire de majoritatea statelor europene și spre deosebire de cam toate statele membre UE, la noi armata e obligatorie. Adică tânărul a ajuns la 18 ani, venit, luat cu arcanul de acasă, băgat în trupele Făcut om. militare și făcut om, făcut mujic, cum se lăuda ieri ministrul civil al armatei Vrabi, și azi se lăuda că soldații stare mândri că e o școală a bărbăției și tot așa. Întrebarea noastră pentru societate și pentru noi, cetățenii acestui stat care plătesc impozite și care întrețin Ministerul Apărării, îmi pare că vreo 3% din buget. Întrebarea noastră e, avem nevoie de armată? Cât timp statul și așa rămâne dezintegrat? Cât timp Cu armată de ocupație. cu armată de ocupație în stânga Nistului? Și avem atâtea cazuri de dedovșină în armata moldovenească care parcă n-are nicio legătură cu tradițiile militare rusești sovietice și cu un buget foarte auster, că suntem cea mai săracă țară din Europa. Și cu prevederea constituțională că suntem stat neutru, deci teoretic nu avem de certat, de concurat, de bătut cu nimeni. De ce trebuie să plătim 3% din buget? Să întreținem 10.000 de militari, inclusiv ofițerii și toate cirecuri din asta. Și în plus mai există și aspectul moral și al drepturilor omului, că cetățeanul ăsta e luat din societate pentru un an de zile, e impus să trezească la 5 dimineața, să asculte ordinele unui cetățean ca el, dar care nu știu de ce are drept de decizie asupra vieții, ritmul lui de viață, a libertății lui, că soldatul băgat în unitate nu mai are voie să iasă, nu mai ai voie să dispună de timpul lui liber, de timpul lui, de viața lui, deci la pușcării pe un an de zile.